minute. Bună ziua, mă numesc Andrei Gigel Frână, fel la gangster și m-am apucat de YouTube, îmi place să fiu YouTuber. Astăzi voi filma FTS 15, un joc un pic mai vechi, dar este foarte bun. Haideți să începem. Avem meci cu o echipă foarte bună, întărită, Barcelona. Acum vom vedea cine va câștiga acest duel, cine este mai bună. Și începe partida. Cei de la Barcelona atacă de la dreapta la stânga. Acum vedem, Doamne, ce nebunie de meci. Da? Acum vedem Bebe, îl vedem la balon. O centrare, Bebe, și dă jucătorul său. Ce pararau e, Bebe. Tu-i năția în cur. Ce să spun despre acest Bebe? Și acum prinde mingea, dă-i la poartă, bă. Vedem acum Lens se duce. Lens, dă pase până la Da Silva. Apără, excelent, Claudio, bravo, deschide atmosfera. De fapt, credem că e Ter Stegen, nu Claudio, bravo, vedem acum dacă îi dăm gol. Da, e bravo. Centrare frumoasă, Bebe, apără, excelent. Bă, Andrei, apără excelent acolo. Acest Claudio, bravo, vedem, să vedem, este în offside Lens. Nu este TV, prinde balonul. Și șut periculos. Acum o repunere din colțul careului mic. Acum vedem TV o ia în centru, a încercat să dea pase printre, ia mers, se întoarce, Da Silva, apără, Claudio, bravo, mamă ce minge, nașpa, trimis în centru, o pasă până la Lens, întoarce, Lens, apără, încă o dată, tot Lens scapă singur, încearcă să dea pasă la 16 metri, dar este blocat. Vedem acum Trujulio, pase până la Pedro încearcă un șut de la mijloc, fix împotriva echipei sale, foste echipe de fapt. Vedem acum Simo, nu intră, dar Pedro nu poate dribla pe Neymar. Vedem acum urcă foarte bine Michel. Și se termină prima repriză, doamnelor și domnilor. Vedem Sevilla Granada 0-0, Cordoba Levante 1-0 pentru Cordoba, Real Madrid o minune cu Deportivo La Coruña 1-1, Atletico Bilbao cu Rayo Vallecano 0-0, Celta Vigo cu Espanyol 1-0 pentru Espanyol, Barcelona cu Almeria 0-0, iar Malaga cu Valencia 1-0. Sunt mai multe scoruri, dar trebuie să începem meciul. Și începe a doua repriză, adică repriza secundă. Vedem Leibed, direct se aruncă în careu cei de la Almeria. Acum o pasă până la TV centrează în fața porții, dar a fost în offside. L-a surprins în offside. Bă, nu mai vorbim, Andrei. Acum vedem un atac care este periculos. Centrarea lui TV, își face o preluare, încă dă Bebe, puțin pe lângă poartă, vrem acțiune. Acum vedem, este atmosferă cât mai încins acum, ce bine, ce bună preluare face Iniesta. Îl vedem pe Neymar, pasă excelentă în careu de lângă Messi. Și vedem acum, se întoarce. Acum Da Silva scăpat singur de Piqué.
Da Silva se întoarce, dă pasă până la Lens. Lens își face o preluare. Lens! Gol! Doamne, gol! Gol, ce gol! Lens! Ce gol scrie! Ce gol înscrie Lens! Acum Thierry se duce la pressing, Dani Alves. Leibed se duce, dar nu poate să deposedeze Thierry, un nou contraatac. Acum vedem lansat Lens. Lens acum a fost lansat, vedem. Vor fi și câteva schimbări la cei de la Almeria. Vom vedea, vedem, Suarez este accidentat. Vedem, Bebe va ieși, va intra Stefan Mbia, iar Stefan Mbia cu Pedro se schimbă în centru acolo. Și Cone cu Leibad. Și atât a fost. Astea au fost schimbările. S-au făcut modificările. Acum încercăm să aruncăm lung, dar nimeni nu vine să ne ajute. Acum deposedarea lui Lens, cât pe aici să scoată lovitură liberă. Stefan Mbia a lăsat mingea să treacă, dar este mare, cât un munte, poate să deposedeze. Ce bun tackling-ul! Vedem acum o minge aruncată până la Ivan Rakitic. Rakitic trece foarte elegant, dar Michel și Cone. Ce viteză a prins Cone. 1-0 în continuare. Vedem un minut băgat, prelungire, fault. Se acordă lovitura liberă. Messi centrează, poate fi o șansă de contraatac. Lens și se termină aici. Victorie pentru Barcelona. Vă mulțumesc, mă numesc Andrei. Bună ziua!